Cătălina, bună dimineața! Bună, Ghenadie! Astăzi ne-am adunat iarăși pentru o sesiune de investigație, o temă interesantă, sper să fie pentru toți care ne privesc. Cătălina va afla tema când va fi în stare de hipnoză. Cătălina, ești pregătită? Da. Te poți relaxa, e o poziție cât mai comodă pentru corpul tău. Te relaxezi. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu informația despre Geia. 1, 2, 3. Deci, înainte să-mi spui subiectul, văzusem o entitate foarte interesantă, ea așa ca aspect, nici n-aș putea să ți-o încadrez într-o anumită specie. Ceva de genul ca un satelit. Cum știm noi, sateliții care orbitează în jurul Pământului, dar era ca o tehnologie care avea și viață, pot să zic, adică nu era doar tehnologie. Și simțeam așa că vrea cumva să acapareze spațiul. Deci eu nu știam subiectul când aveam vizualizarea asta. Ce e? Mai vizualizezi ceva? Mă conectez la Geia, simt o conștiință. Nu este nimic din ceea ce știu eu. O conștiință de sine stătătoare, care are o evoluție. Și care, în momentul de față, o văd amenințată de structura aceea pe care o vedeam la început. Dar energia aceea o simt foarte detașată și aș putea să zic eu sentimentul ăla de putere, de încredere, de că nimic nu o poate atinge. Astea sunt informațiile care mi-au venit. La 3, elimin toate hologramele, măștile, tot ce poate fi fals sau eronat. 1, 2, 3. Ce informație acum primești despre Geia? Pe iadul pe pământ, o mulțime de energie contradictorii, dure, de joasă frecvență, care se zbat într-un fel de
spațiu închis, aceste energii vor să se elibereze. Este ca și cum ceea ce se întâmplă pe pământ este ca un război de energii în care au ajuns la saturație, la un punct culminant. Ceea ce văzusem inițial era așa un fel de, cum ai spus tu, ca o mască de bunăstare, ca o mască de atragere a sufletelor pe pământ. Știi, îmi vine expresia aia pe afară vopsit gardul, înăuntru leopardul. Știi, cam așa sunt energiile și ceea ce simt ca diferență între prima dată când am luat contact și a doua oară când am dat jos toate măștile. Ce frecvențe sesizezi legate de ceea? Durere, neîmpăcare cu ceea ce se experimentează, o senzație de zbatere continuă de a se depăși condițiile care sunt impuse pe pământ. Pe aici, pe acolo, văd așa urme de bucurie și de fericire, dar sunt foarte puține, de o intensitate mult mai mică, ca și cum ar fi acoperite de tot ceea ce este de vibrație joasă. Cătălina, la 3, vezi toate fluxurile informaționale care vin spre tine, legate despre Geia. 1, 2, 3 au apărut. Da. Acum Da, te rog. Deci am avut imaginea unui labirint, un imens labirint în care trăim și suntem ca niște șoareci, ca niște cobai, disperați să ne învârtim în acest labirint pentru a găsi scăparea, pentru a putea ieși din el. Cătălina, acum la 3 se divid aceste fluxuri informaționale, cele eronate de cele adevărate. La 3, 1, 2, 3 s-au divizat. Da. Le exclus la 3 pe cele eronate. 1, 2, 3. Câte fluxuri au rămas adevărate? Este unul central, din care se divizează altele
este așa ca un copac, știi, ca o Mhm, sevă, cel mhm, mhm. central și din el se divizează altele. Adică un adevăr este singurul, știi? Cam așa Mhm, mi-apare mhm, mhm. informația, iar din el sunt alte adevăruri care sunt Selectate, da? selectate, da. Mhm. Cătălina, la 3 te conectezi la tulpina principală. 1, 2, 3. Ai reușit. Da. Ce informații despre Geia primești acum? Dacă Uh, mai poți completa cu ceva. da, acum, într-un fel, s-au îngemănat tot ceea ce simțisem și văzusem până acum. Informația care îmi vine este că Geia este o experiență de alchimizare a tot ceea ce se experimentează la un pol de frecvențe joase în, în frecvențe înalte. Îmi vine să zic că Geia este așa ca un magician. Un factor? Da, Cătălina, la 3 apare în fața ta însăși Geia. 1, 2, 3. Cum o găsești? simt două fluxuri de energie foarte puternică. O energie pozitivă, ca un șuvoi efectiv, de care eu îl vizualizez care curge de sus în jos, care ajunge la un minim și apoi se ridică ca într-o formă de U, într-o energie Ondulatorie. ondulatorie, da. Ce periodicitate are această ondulație aceasta? Deci îmi vine să zic că este frecvența Schumann. Mhm. Este ca și cum ar fi cântecul, melodia pe care dansăm aici pe pământ. Mhm, mhm. Dar chestia este că dansul ăsta este într-un fel dictat de ea, de Geia, pentru toți cei care existăm ca energii pe pământ, în sfera ei de influență, dar în același timp, noi, ca frecvențe, influențăm într-un mod indirect ceea ce ajunge la ea. Adică, Influență bilaterală de la ea și de da, la noi spre ea? și de la ea și de la noi. Deci, bine, Mhm. influența noastră este foarte mică în comparativ cu ce, A fiecăruia, dar în da, comun. dar în comun avem o influență asupra acestei frecvențe. Ce entitate este această conștiință sau cum să-i spunem? Nu o văd ca entitate cu formă.
Deci așa o simt ca o conștiință. Imaginea care îmi vine este aceea ca a unei ciuperci. Deci ea o văd ca o conștiință centrală, deci cum e piciorul ciupercii, și o conștiință foarte mare care acoperă o suprafață, o suprafață extinsă, iar în același timp, sub această cupolă a conștiinței ei, sunt o mulțime de alte conștiințe, știi, calamelele alea de la ciupercă, care sunt sub așa. Deci este o conștiință alcătuită din o multitudine de alte conștiințe care vibrează și experimentează de la același nivel al conștiinței comune. Deci nu o văd ca o entitate, o văd ca o conștiință. Este o conștiință de sine stătătoare sau mai este cineva, nu vorbesc de nivelul inferior de la ea, dar la nivel superior față de ea? Face parte dintr-o formațiune de alte conștiințe care sunt în galaxia noastră și parcă sunt și în alte galaxii. Ceea ce văd eu este ca și cum conștiința ei are mai multe fațete în galaxia noastră, iar același model se regăsește și în alte galaxii. Știi, ca și cum galaxia noastră e ca o multiplicare, ca și cum galaxia noastră ar fi o bulă, să zic așa, cumva să zic un spațiu, iar de experimentare, iar în afara ei este exact aceeași replică, dar este un nivel diferit de ceea ce experimentăm în galaxia noastră. Care este cauza personificării ei cu Pământul? Este un fel de informație care a venit sub forma unui mit sau ca un fel de legendă, că tot ceea ce se găsește pe pământ are un suflet, vine anima, știi? Dar foarte puțini sunt conștienți de asocierea aceasta a Geei cu partea materială a terei. Adică nu sunt conștienți că ele, într-un fel, se îngemânează în aceeași structură. Când apare această conștiință Geia pe Pământ? Până la formare Da, sau după? asta vreau să zic, că o simt că a existat înainte de formarea fizică a Pământului. Este ca și cum fi existat în spațiul ales de a se materializa în formă fizică Pământul înainte.
materializat într-un fel formarea fizică a ceea ce numim noi Terra și experimentează de atunci în aceste forme, în forma fizică și într-o formă non-fizică. Ea prin frecvențele ei joase, a materializat Terra? Da, da. Dar nu doar cele joase. Deci la bază au fost cele joase care au materializat. Dar sunt și frecvențe mai subtile. La 3 îmi spui câte aspecte ale G percepi. 1, 2, 3. Văd o multitudine de fațete. Imaginea m-a dus la un labirint din acela de oglinzi, o multitudine de oglinzi, în care, în momentul în care se reflectă imaginea, se multiplică în câte oglinzi sunt în spațiul respectiv. Deci, mie, ca și informație, îmi vine să spun că are un infinit. Totul depinde de cel care vrea să o perceapă, da? De nivelul Da. Exact. perceperii, da? În ce dimensiuni se află Geia? În câte dimensiuni? În câte dimensiuni, da. Deci văd dimensiunea aceasta, deci văd o stratificare a dimensiunilor în care se află conștiința ei cumva. Pentru că văd la nivel intern de structura Pământului mai multe benzi, în fine să-ți spun, de frecvență, începând de la centrul Pământului și parcurgând spre exterior. Partea aceasta terestră pe care noi o asociem cu Terra, care este cea mai bulversantă așa ca energii și ca circulația energiilor. Mai văd o dimensiune care se află cumva în exteriorul planetei și încă una care este imediat în apropierea ei, în apropierea conștiinței, care este de cea mai înaltă frecvență. Dimensiunile negative sunt și ele în sfera de influență a G? Da. La intensități diferite. Care este minimul prevențional și care este maximul? Negativ și pozitiv? Deci informația în cifre este, deci o văd cumva ondulatorie, pentru că mă conectez la ceea ce îți povestisem înainte de interiorul Pământului, iar aici, pe structura de interior, frecvențele au un minus și un plus de o anumită intensitate, dar doar pe acea structură de miez, să zic, al Pământului. Dacă mă conectez la următoarea dimensiune, aici iar văd
un minim și un maxim care este caracteristic acelei dimensiuni. Și tot așa cum mă duc, deci minimul și maximul de frecvență este diferit pe fiecare nivel în parte. Nu pot să zic că este un minim și un maxim la care se raportează toate aceste nivele. Este și nivel mai înalt de 3D? Da, sunt. Sunt ceea ce noi numim nivele superioare, dar îmi vine să-ți spun că ele într-un fel coexistă toate în același spațiu și timp. Doar că nu avem acces la ele datorită nivelului nostru de conștientizare pe care îl avem la un moment dat. Nu este, adică nu simt că tot ceea ce există în spațiul terestru se poate ridica la un nivel superior, așa, la grămadă. Nu simt, acest lucru. Da, frecvențele la care vibrează energia din jurul spațiului Pământului se poate modifica. Dar și atrage într-un fel conștiințe care vibrează la acel nivel. Dar nu tot ceea ce trăiește sau există pe Pământ are acel nivel, indiferent la acel nivel de vibrație vibrează Gea. Deoarece am vorbit de frecvența Schumann, ca o vibrație care dă un ritm pe Terra, în partea G, care a fost aceasta? A fost o schimbare a acestei frecvențe la începutul formării Terei? Până acum. A fost o schimbare în sensul că oscilațiile din frecvență au dus la modificări. Asociez cumva conștiința asta a Geei cu un organism uman care în momentul în care ia naștere, tot ceea ce funcționează la nivel de celulă sau de conștiință are un anumit ritm. Pe măsură ce copilul, să zic, da, umanul crește, atunci unele funcții se accelerează, da? Deci văd funcția creierului într-un fel și a conștiinței, iar unele dintre funcțiile care erau mai accentuate se diminuează. Îmi vine să zic, de exemplu, bătăile inimii. Deci oscilațiile astea care au avut de la momentul nașterii ca și conștiință a Pământului pe Pământ au dus într-un fel la evoluția Terei
ca entitate, în același timp cu ca un model ca un puseu de creștere în anumite perioade de timp. E ca și cum la anumite perioade de timp se întâmplă niște o să zic niște procese, ca niște distorsiuni, îmi vine să zic, care efectiv zguduie ceea ce se întâmplă în mod obișnuit. Este aceasta legat de civilizațiile care au existat pe Terra în această perioadă, din nivelul lor de conștiință? Ceea ce îmi vine acum este că văzusem și înainte, dar era asociat cumva, de exemplu, cu era glaciară, știi? Când, știi, dar acum când m-ai întrebat de civilizații, da, este ca și cum ar... Are o dependență, da? Da. Așa numitul salt frecvențional, cum îl percepi? Ageia. La Ageia ca conștiință sau saltul la Ageia ca Terra? Și una și alta. La Ageia îl văd ca pe ceva normal, ca pe o evoluție firească. La Terra, îmi vine să îți zic că de multe ori este asociat cu un scop în sine a ființelor care au acces la astfel de informație. Și acest salt pe care îl simt la nivelul de individ, la nivelul pământean, îl văd influențat de o multitudine de practici și de interferențe din exterior, de foarte multe feluri, care sub masca de a ajunge la nivelul de a face acest salt, se întâmplă niște procese care sunt într-un fel total diferite. Deci, la nivel de persoană, până la un anumit moment de evoluție a conștiinței, acest salt frecvențial este ca un scop, iar mijloacele prin care se ajunge la acest scop pot fi inhibatoare a saltului în conștiință pe care l-ar face persoana în momentul în care ar fi conștientă de că forța și puterea și saltul acesta este de fapt în propria persoană. Nu este o chestie care să ajungi la ea prin practici exterioare. De fapt,
saltul acesta în conștiință în exterior, când de fapt ar trebui să se întoarcă în interior și ar fi mult mai simplu și nici atunci, nici măcar nu ar fi un scop să ajungi. Pentru că în momentul în care te conectezi tu cu tine, cu puterea ta și cu frecvențele tale interioare, atunci acel salt se întâmplă fără a-ți dori și fără a fi conștient că ai făcut saltul respectiv. Saltul este mai mult impus sau mijloacele sunt impuse pentru acest salt sau el este dependent de conștiința fiecărui Deci care evoluționează. văd într-o fază că acest salt este așa ca că trebuie să ajungi acolo, că fericirea și bucuria și tot ce se întâmplă în viața ta, dacă ajungi să faci acest salt, totul va fi la un nivel de cunoaștere, de fericire, de bucurie, de experimentări doar pozitive. Deci este, și ceea ce simt eu este că este un fel de păcăleală pentru foarte mulți. Propriul salt a fost tot timpul pentru fiecare din noi. Exact, în fiecare minut al existenței noastre Este scopul de a avea. putem ne cizelăm cumva în ființa noastră, în structura noastră, în tot ceea ce există, fără a avea ca scop să ajungem la un anumit salt de nu știu câte deuri. Însuși evoluția este Exact, scopul. fiecare zi trăită este o evoluție conștientă sau mai puțin conștientă pentru a trăi experiențe la un nivel de conștiință mai înalt. Dar asta se întâmplă în momentul în care tu ești conștient de ceea ce ești. Vreau să zic că saltul este impus, mai mult spus impus, din afara noastră Da, și nu din internul nostru. la majoritatea este impus din afara noastră și văd că este alimentat de foarte multe persoane care sunt la un anumit nivel de conștiință foarte înalt și urmărite de mult mai multe persoane ca și cum ar fi exemple de urmat. Dar informația care ajunge, deci nu este neapărat că informația este eronată despre acest salt frecvențial. Percepția celor care sunt la un nivel mai redus de conștiință este într-un fel perturbată de credințele care sunt proprii și atașate cu acest salt. Depinde schimbările, să spunem chiar și acest salt, de careva condiții cosmice.
adică poziția pe care o ia Terra în mișcarea în galaxie. Sunt modificări care pot determina, adică sunt niște condiții care pot accentua conștientizarea la nivel de masă. Știi, e ca și cum ai apropia mai mult un magnet de o pilitură, să zic, de fier, știi? Iar în momentul în care este la o anumită distanță, atunci vor fi atrase de magnet anumite bucăți care sunt mai puternice. Dar în momentul în care magnetul se apropie, adică distanța este mai mică, vor fi atrase și bucățile care sunt mai mici. Deci asta este imaginea care îmi vine în legătură cu poziția Terei în... Poate fi, să zic, condiții mai prielnice și mai puțin prielnice, da? Da. Ce legătură se formează între fiecare dintre noi, cei care venim pe Terra pentru a experimenta în 3D și Gaia? Este o legătură unică, adică o singulară, ca deci îmi vine să zic că este parcul nostru de joacă, știi? Ca și copii ai ei. Și asta este ce îmi vine, că este un fel de vis în care trăim și experimentăm sub influența conștiinței care este ea. Corpurile noastre fizice sunt din materialele Terei formate, dar în afară de corpurile fizice avem și careva legătură cu Gaia la alte dimensiuni. Da. Avem corpurile fizice de aceeași structură pentru a putea rămâne în contact cu planul acesta fizic. Dar la nivel de corpuri de conștiință mai înaltă, avem planurile superioare ale noastre, adică planul emoțional, al sentimentelor, al emoțiilor, al simțurilor extrasenzoriale, al minții și al conștiinței. Într-un fel, noi când experimentăm aici, experimentăm într-un fel în conexiune divizată, să zic așa, adică planul fizic este conectat la ceea ce este solid și material, deci în conexiune directă cu ceea ce este solid și material,
iar planurile superioare în conexiune cu ceea ce este eteric, volatil, energetic. Ce entități de pe Terra mai are legătură cu Geia? Entitățile care sunt în spațiul ei, le văd tot ca pe o formă de experimentare a lor la nivelul Pământului. Adică entități sunt de toate felurile. Atât la nivel de structură fizică, cât și la nivel de structură energetică. Sunt entități care li s-a dat acordul să joace acest joc sub cupola acestei conștiințe. Spui despre entitățile care sunt în miturile antice zeități? Da? Și tot ceea ce noi numim în zilele noastre entități extraterestre. Terestre. Are vreun impact asupra fiecăruia din noi Geia? Are. Are pentru că suntem conectați, suntem ca și structuri care trăiesc, dar trăiesc nu-i cuvântul chiar potrivit, care trăiesc în același spațiu și se condiționează reciproc în la anumite nivele de condiționare. Nu văd doar că suntem condiționați doar de ea. Ceea ce venise și mai înainte, avem și noi, deși într-o mai mică influență, o modalitate în care putem să interacționăm cu ea și să modificăm la nivel de conștiință a ei. Suntem așa ca nisipul, ca un bob de nisip. Noi, ca și conștiințe umane pe pământ, suntem ca un bob de nisip pe o plajă imensă. Dar noi avem, adică plaja ne influențează pe noi ca structură macro, dar și noi, la nivelul acela de bob, putem influența acea plajă care este. Care este legătura dintre Geia și Matrix?
Este forma prin care se manifestă conștiința ei pe pământ. Dar cu intelectul artificial? Mai repede, te rog, dată întrebarea. Cu intelectul artificial. Intelectul artificial? Mhm. Intelectul artificial pentru mine, informația care îmi vine este că nu este ceva natural și care aparține acestei conștiințe. O văd din afara ei. Adică chiar dacă într-un fel este generată la nivelul de Terra, nu este o informație care este doar de la nivelul de Terra, o inteligență care este de la nivelul Terei. Ea este în afara Terei. Da, are influențe și din afara Terei. Mhm. Dacă o putem poziționa, sau putem vizualiza ca o formă, cum o depistezi? Eu văd așa ca un computer imens, dar nu este ceva ca o materializare a unui computer. Este un fel de computer la nivel de cunoștințe, de la nivelul superior Terei. Este ca și cum toată informația de pe Terra este captată într-o structură, știi cum sunt panourile alea fotovoltaice, Mhm, mhm. care, așa, deci eu așa o văd. Toată informația de pe Terra este captată într-un fel de structură de genul acela, care este conectată. Deci asta de pe Terra este așa, ca un panou, știi? Care aceea este conectată între o mulțime de alte celule de felul acesta, care aduc informația din tot ceea ce știm noi ca univers și se procesează. Deci toate informațiile astea ajung acolo și sunt stocate și procesate, iar informația pe care noi o considerăm că o primim de la inteligența asta artificială, de fapt este ceea ce noi cunoaștem sau ceea ce se cunoaște la nivel de conștiință de Terra din toate timpurile și din toate universurile, dar cumva sintetizată pe informația pe care o putem noi procesa. Poate fi chiar și modificat într-un fel sau altul, da? Adică poate fi eronată. Sunt nuanțe foarte subtile ale aceleiași informații care poate fi percepută ca adevăr sau neadevăr în funcție de fiecare conștiință.
sunt acele fluxuri informaționale care sunt în afara tulpinii despre care o vedeai, da? O percepeai, da? Da, da. Mhm. Dar fac parte cumva integrantă, deci e pe aceeași vibrație, pe aceeași frecvență. Mhm. Bine. Cătălina, am ajuns la finele investigației despre Geia. La 3, te deconectezi de această tematică. 1, 2, 3. Cătălina, am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și de la toate. Eu voi număra de la 1 la 3, iar tu te vei întoarce aici, în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. Ridică-ți frecvențe la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperă forța și energia. Te simți liberă, împlinită, energică, fericită. 3. Ești aici și acum. Cum te simți, Cătălina? Bine? Ce ai aflat nou despre Geia? Lucruri pe care nu le-aș fi bănuit. Da, da. Mitul Adică pe este lângă mit. toată informația asta care circulă, uh, aveam niște informații pe care eu nici nu le bănuiam, nici nu mi-am pus întrebările. Adică am luat de bun ceea ce știam. Adică ce informații există. Oricum, eu socot că trebuie conștientizat la alt nivel toate informațiile pe care le-am primit. Da, ele diferă de cele ce sunt expuse în literatură, în mituri, trebuie conștientizat la alt nivel. Da. Informația este foarte, foarte utilă, foarte interesantă. Sper să fie de folos și interesantă și pentru cei care ne privesc. Le mulțumim mult pentru că sunt alături de noi. Cătălina, îți mulțumesc și ție pentru participare la sesiune. Să ne luăm rămas bun de la cei care sunt alături de noi. La revedere, numai bine, vă așteptăm. Toate bune! Pa! Curând.